știu exact ce o să spună înainte să deschidă gura. Am auzit variante ale acestei fraze spuse de nenumărate ori de-a lungul timpului. Și uneori era spus cu oboseală, alteori era spus cu resemnare sau chiar cu iritare. El e mereu așa. Ea niciodată nu înțelege. N-are rost să-i mai vorbesc. Știu deja cum o să reacționeze. Și ce m-a izbit mereu nu e că aceste afirmații ar fi neapărat false, ci certitudinea cu care ele sunt rostite. Această convingere absolută despre cineva care este partenerul tău, cu care dormi în același pat de zeci de ani, sau care ți este părinte, cu care ai o relație de zeci de ani, sau care ți este copil și pe care l-ai crescut. Cum putem numi asta pe înțelesul tuturor? Este o rigidizare a percepției celuilalt și cred că este una dintre cauzele fundamentale ale singurătății în relațiile cu cei apropiați. În viața mea, prefer lupa psihologiei existențialiste, ceea ce înseamnă că mă interesează marile teme ale existenței. Viața, moartea, libertatea, singurătatea, sensul. Poate că această alegere a mea se leagă de faptul că am lucrat de la început cu pacienți și cu familii aflate în situații de viață și de moarte în cadrul unei clinici pentru pacienți cu boli cronice. Și de la ei am învățat ceva important. Când viața devine fragilă, brusc, toate certitudinile noastre se prăbușesc, inclusiv certitudinile despre ceilalți. De asta citesc și vă aduc pe acest canal gânditori care s-au confruntat cu aceste întrebări. Unul dintre ei este Rollo May, un psiholog american care în anii 50 a adus existențialismul european în psihologia clinică. Și May a făcut ceva revoluționar pentru vremea lui. A spus că anxietatea nu este doar un simptom de tratat cu medicamente sau tehnici. Pe vremea aceea, pe la toate conferințele de psihiatrie, se căutau modalități de anihilare a acestui simptom deranjant care este anxietatea. May a venit și a spus că aceasta este o realitate existențială fundamentală, răspunsul nostru la libertate, la imprevizibilitate și la faptul că suntem ființe care trebuie să facă alegeri într-o lume fără niciun fel de garanție. Și el a arătat că această anxietate se manifestă și în relațiile noastre cele mai apropiate. Astăzi vreau să vă arăt ceva care sper că schimbă radical felul în care ne raportăm la cei apropiați. Diferența dintre a recunoaște pe cineva și a-l întâlni cu adevărat, chiar dacă este o persoană pe care o cunoaștem de ani buni. Vom vedea mai întâi ce înseamnă suspendarea presupunerilor și de ce este fundamentală pentru relațiile de lungă durată. Și apoi vom privi prin ochii prințului Mâșchin din Idiotul lui Dostoevski. Un personaj care a trăit această practică până la limite aproape imposibile. Iar în final vom înțelege de ce ne este atât de greu să facem acest lucru, să ne întâlnim cu adevărat cu ceilalți și ce ne costă când nu facem acest lucru. Rollo May face o distincție subtilă, dar esențială. Este o diferență între a recunoaște pe cineva și a-l întâlni cu adevărat. Tocmai am spus asta. Când recunoști, aplici un șablon, o hartă. Vezi doar confirmări ale ceea ce deja știai. Uite, iar face asta, cum spuneam eu, tot ce am prezis mai devreme s-a întâmplat. Când întâlnești în mod autentic pe cineva, suspenzi temporar tot ceea ce știi, tot ceea ce crezi că știi despre el și rămâi deschis la cine este persoana aceasta acum, în acest moment precis,
aici și acum. Asta nu înseamnă că negăm istoria, că uităm tot ce am învățat și tot ce știm despre persoana respectivă, tot ce ne-a demonstrat de-a lungul timpului prin diverse comportamente în diverse situații. Dar înseamnă că punem între paranteze pentru câteva minute aceste cunoștințe. Aceasta este suspendarea presupunerilor. Și nu e vorba de naivitate. Nu e vorba de a ignora tipare reale de comportament, ci dimpotrivă, este vorba de a crea un spațiu, fie el și de scurtă durată, fie el și rar, în care celălalt poate să existe altfel decât îl anticipăm noi. Am văzut asta recent la niște prieteni. Eram la cină, câteva cupluri. Aveam o conversație normală și la un moment dat, una dintre amice, să-i spunem Anca, începe să povestească ceva despre o situație neplăcută de la serviciu. Și soțul ei o întrerupe, nici măcar n-are răbdare să vadă unde duce povestea ei. Și spune, lasă Anca, nu e momentul, suntem la cină, știm, o să ne povestești despre șefa ta și o să te plângi despre ea. Anca se oprește și oprirea ei nu arăta furie și mai degrabă resemnare. A afișat un zâmbet obosit și era ceva de genul, da, n-are niciun rost să mai povestesc. Pe mine m-a lovit resemnarea Ancăi. Nu, poate m-ar fi surprins mai puțin o privire mai agresivă sau un mic scandal sau o mică ceartă, o mică împunsătură, însă resemnarea aceea mi-a atras în mod deosebit atenția. E acel moment când renunți să mai încerci să fii văzut, pentru că celălalt e atât de sigur că te cunoaște deja. Am stat la masă și m-am gândit, oare de câte ori fac și eu asta? De câte ori știu deja lucruri despre partenerul meu sau despre oamenii apropiați din viața mea? Știu deja ce o să spună cineva apropiat. Și m-am întrebat, oare de câte ori, de fapt, ascult doar pentru a-mi selecta ceea ce îmi confirmă lucruri pe care deja le cred despre ei. May spune ceva important despre asta, că cel mai mare pericol în relații nu este conflictul, ci este certitudinea. Este acel moment când încetăm să mai fim curioși în legătură cu celălalt, pentru că avem această iluzie că îl cunoaștem deja complet. Și atunci, fără să ne dăm seama, ceea ce facem este să înlocuim o persoană reală cu o fotografie pe care o purtăm în minte. Vorbim cu fotografia. Ne certăm cu fotografia. Trăim alături de această imagine, această hartă simplificată a persoanei din fața noastră. Nu trăim lângă o persoană vie care continuă să se schimbe, la fel cum o facem și noi. Și acum să vă arăt cum arată alternativa. Cum arată cineva care trăiește cu adevărat suspendarea presupunerilor. Și am ales cartea mea preferată din tot ceea ce a scris Dostoevski, romanul Idiotul. În Idiotul lui Dostoevski, personajul principal, prințul Mâșchin, intră în societatea petersburgheză ca un străin complet. El fusese plecat ani de zile în Elveția, era tratat pentru epilepsie și el se întoarce la San Petersburg fără să cunoască codurile sociale, ierarhiile, nu știe cine are ce reputație. E pur și simplu o tablă albă. Și face ceva extraordinar acest personaj. Întâlnește pe toată lumea ca și cum l-ar vedea pentru prima oară. Nu e interesat să afle poveștile, ce se spune și să-și creeze hărți în relație, ci intră în aceste relații fără presupuneri și fără șabloane.
De exemplu, când îl întâlnește pe Rogojin, acesta este un om violent, un om al impulsurilor, obsesiv, periculos, după toate standardele. Și Mâșchin nu îl vede ca pe un criminal în devenire. Îl vede ca pe un om care suferă, care este distrus de pasiuni, îl ascultă, îi vorbește ca unui prieten. Și în această întâlnire, Rogojin simte asta pentru prima dată în viață. Cineva nu îl judecă înainte să-l cunoască. La fel, relația lui Mâșchin cu Nastasia Filipovna este de asemenea remarcabilă. Ea este o femeie extrem de frumoasă, cu o reputație distrusă. Toată lumea știe cine e ea, cu cine are relații, cine o întreține, ce reprezintă și deja știu la ce să se aștepte de la ea. Societatea, deci, i-a aplicat deja un șablon. Și ea cumva se comportă confirmând acel șablon de femeie pierdută, de seducătoare, de femeie cu un destin tragic. Ei, Mâșchin o privește și nu vede șablonul. O vede pe ea, pe Anastasia, și îi spune că este nevinovată, o vede ca fiind nevinovată. Și asta nu pentru că prințul îi ignoră complet trecutul, ci pentru că refuză să o reducă la acel trecut. El o întâlnește în prezent și nu în fotografia pe care societatea o are despre ea. Iar Anastasia, care este obișnuită să fie mereu judecată, lipită ca într-un insectar, cu etichetă, brusc se simte și ea văzută. Pentru prima oară cineva suspendă toate presupunerile despre cine este ea. Ei, Dostoevski îl numește idiot pe prințul Mâșchin tocmai pentru asta, pentru că într-o societate care este construită pe niște certitudini rigide, cu niște clase sociale foarte clare, cu reputații, în care este foarte clar ce e posibil și ce nu este posibil, vine acest prinț care refuză aceste căi bătătorite și aceste certitudini. Și el pare foarte naiv în acest context și foarte vulnerabil și de fapt se va dovedi că este foarte vulnerabil. El pare că nu înțelege cum funcționează lumea. Însă Dostoevski ne arată în acest roman ceva profund. Prințul nu e naiv. Este singura persoană care vede cu adevărat, pentru că toți ceilalți văd prin lentilele presupunerilor lor. Și în acest context, desigur că nu mai văd oameni reali, ci văd confirmările acestea ale propriilor judecăți, despre care am tot amintit până acum. Ei, și există un moment în carte care arată cât de departe poate merge acest lucru. După ce Rogojin o ucide pe Nastasia Filipovna, crimă pe care toată cartea o anticipează și pe care nimeni nu o poate opri, Mâșchin merge și stă cu el, stă cu ucigașul. Nu fuge, nu cheamă poliția, nu-l blesteamă, nu-l acuză. Stă lângă ucigaș și lângă victimă toată noaptea. Îl alină pe Rogojin, îl mângâie, îi vorbește blând, îl ține în brațe când începe să delireze cu febră, are grijă de el. Și asta, repet, nu pentru că Mâșchin e naiv și că nu înțelege ce se întâmplă. El în continuare refuză să-l reducă pe Rogojin la acest act, la acest comportament. Vede în fața lui omul care suferă, atroce, omul care este distrus, ireversibil de ceea ce a făcut. Și îl primește, se întâlnește cu el. Sigur că în acest exemplu e mult mai mult decât suspendarea presupunerilor. Este o compasiune radicală în fața ororii.
și refuzul lui Mâșchin de a abandona umanitatea celuilalt, chiar și când acesta a comis actul cel mai de neiertat. Și de asta vorbesc despre Dostoievski, de asta îmi place să-l evoc pe Rolomei și scrierile lui. De asta mă străduiesc ca în aceste clipuri să integrez filozofia și literatura cu psihologia și în psihologie. Pentru că eu consider că dacă rămânem doar la tehnici de comunicare, cum să ascultăm activ, cum să reformulăm, cum să facem reframing, cum să validăm emoțional pe cel din fața noastră. Tehnici clasice de comunicare, cred că riscăm să transformăm suspendarea presupunerilor doar într-o unealtă, într-un instrument, ceva ce faci pentru a rezolva o problemă și a obține un rezultat. Dar literatura, arta, ne arată altceva. Ne arată că este vorba despre o postură existențială și despre cum alegem să fim în lume. Despre dacă vom accepta complexitatea absolut insuportabilă uneori a celorlalți sau dacă vom prefera confortul simplificării, al hărților, al fotografiilor. Mâșchin, când stă cu Rogojin, nu aplică o tehnică de comunicare. El face ceva mult diferit. El trăiește într-o viziune despre ce înseamnă cu adevărat să fii om printre oameni. Chiar când umanitatea este zdrobită în celălalt și chiar când răul este concret și devastator. Sigur că despre Mâșchin s-a spus că are o postură aproape cristică, însă consider că putem învăța multe lucruri în ceea ce privește raportarea la celălalt și inclusiv aspecte de genul acesta, cum ar fi suspendarea presupunerilor. Eu cred că filozofia și literatura nu decorează psihologia. O nuanțează, îi arată limitele și cred că o ține onestă. Practic, arta, filozofia ne reamintesc în permanență că lucrăm cu existența umană atunci când lucrăm cu oamenii din fața noastră. Nu rezolvăm probleme, nu suntem în algoritmi. Și să trecem acum la întrebarea legată de dificultățile suspendării presupunerilor în viața noastră cotidiană. De ce e așa de greu să facem asta? Și am mai pomenit și în alte clipuri despre faptul că presupunerile ne dau iluzia controlului. Noi trăim în această hipnoză, autohipnoză legată de iluzia controlului. Da, ne spunem, dacă știu cum reacționează celălalt, cine este el, care sunt algoritmii după care acesta funcționează, atunci eu sunt pregătit în relație. Dacă știu cine e cel din fața mea, nu trebuie să risc surpriza, nu trebuie să risc dezamăgirea, nu trebuie să mă trezesc în incertitudine. Iar Rolomei spune ceva profund despre asta. Anxietatea existențială apare nu doar din confruntarea cu propria noastră impermanență, faptul că conștientizăm finitudinea vieții noastre, ci și din recunoașterea că celălalt este liber. Iar dacă el este liber, este imprevizibil. Deci este capabil să ne răspundă în moduri pe care nu le putem controla. Ba chiar este capabil să plece din relație. Presupunerile rigide, în mod paradoxal, sunt o strategie prin care ne reducem anxietatea. Dacă îl cunosc complet pe celălalt, nu mai trebuie să-mi asum riscul întâlnirii autentice. Dar care este prețul în cazul ăsta? Unul dintre prețuri este însingurarea. Trăiești cu cineva și ești profund singur pentru că, de fapt, nu mai întâlnești persoana reală. Întâlnești doar propria ta construcție mentală despre acea persoană.
Și tocmai pentru că este atât de greu să ne vedem propriile rigidizări mentale, pentru că suntem prinși în propriile reflexii, am creat un ghid de lucru, un caiet de lucru pe care l-am numit auditul de la mijlocul vieții. Nu este un chestionar, nu ai de bifat niște pătrățele. Este un spațiu pentru a te observa fără grabă unde te afli acum, cum ți se schimbă corpul, ce roluri te reprezintă încă și la care ești gata să renunți pentru că te obosesc, unde s-a mutat sensul vieții tale și ce cale alegi, dacă preferi calea exterioară sau începi să integrezi și o cale interioară. Sunt întrebări care nu cer răspunsuri, ci doar timp și onestitate blândă cu tine însuți. Dacă simți că ceva din tine se reconfigurează și ești la acea vârstă, atunci acesta poate fi un prim pas. De aceea las linkul în descriere. Am povestit în acest episod, pe scurt, un extras din ceea ce am prezentat mult mai pe larg în podcastul De ce te simți singur în cuplu după 25 de ani. Acolo explorez mai mult despre perspectiva lui Rolomei și de ce suspendarea presupunerilor este una dintre practicile care ne ajută să ne întâlnim în mod autentic cu celălalt. Și consider că nu este vorba doar despre cum ne raportăm la ceilalți, este vorba și despre capacitatea noastră de a rămâne deschiși la realitate, inclusiv la propria noastră realitate, care este schimbătoare, nici ea nu este fixă. Și sper ca în acel podcast să explorați împreună cu mine de ce după vârsta de 50 de ani această rigidizare interioară devine deosebit de periculoasă, când ne putem închide nu numai față de ceilalți, dar și față de propria transformare. Mulțumesc că m-ați ascultat. Până data viitoare, să fim bine!